Astăzi nu mai sunt minuni, lumea va striga. Oare astăzi pe pământ se mai pot afla? Noi credem însă în minuni, căci Iisus ne-a învățat, căci Dumnezeul dragostei același este în veac. El rămâne în veci, ca și ieri, ca și azi. Brațul său printre noi fătuiește minuni. Dumnezeu neschimbat pe pământ va lucra, îndoială să n-ai.